regăsim un episod. Astăzi o să vă arăt toți Raiderii. Da, doamne, igniți, i-au zis mă și pe mine. Kirkus, Baby, Elar și Helping. Așa că, hai să luăm pe Knitted Freddy. Clasicul Night Vision, muzicuța. E cam la fel, doar că înceată. Bun. Aici avem Perform, Dezactivate și mai avem Dezactivate Seeds. Așa, hai să auzim Jumpscare. Bun. Acum vedeți că poate să alerge, bun. Acum este Ignited Unii. Nu mă întreba de ce am zis așa. Vă rog și eu din tot sufletul, dați-vă acolo un subscribe, că nu durează mult, doar puneți un pic pauză la video, dați pe canalul meu și apăsați acolo pe buton subscribe sau ceva apare, abonează-te sau... Da, și vreau acolo un subscribe și un like. Bun, hai să vedem muzica. Hai să-mi pun și nume. O să mi le pun pe patru. Așa. Sau pe 3. Așa. Bun. Perform. Dezactivate. Dezactivate Seed. Ok, înțelegeți voi. Dezactivate Seed, pur și simplu normal. Jumpscare la fel ca Knitted Freddy, din câte mă înșel. Da, e la fel. Și poate să alerge. Ia uitați-l. Și poate să alerge. Să aleargă mult. Bun. Nu mă întreba de ce am alergat atât de mult. Dar am vrut să vă arăt că poate să alerge. Și că nu e minciună. Bun. Ignited Chica. Hai să auzim muzica. Muzica clasică, Perform. Bă, da, chiar că e o găină. De acum dă din mâini. Dezactivate. Dezactivate Seed. Da, e un Dezactivate și Dezactivate Seed. Ambele sunt normale. Jumpscare-ul e un normal de Knitted. Și am uitat să vă zic, dacă vă luați Knitted, gen dacă vă luați Gamepass-ul cu Knitted, care nu mai știu, vreo 200 și ceva de robuși pe custa, vi dă pe tot și Knitted Freddy și Knitted Chica și Knitted Bonnie și Knitted Freddy. Foxy și eu. Poate să alerge și acum urmează Knitted Foxy. Bun. Muzica. Este muzica lui Foxy, doar că înceată și mai ruinată așa. Perform. Dezactivate, știe toată lumea. E un Dezactivate Seed. Normal. Dezactivate Seed. Da, scuzați-mă, m-am încurcat, ăla era Dezactivate și ăla e Dezactivate Seed, dar nu contează. Ambele sunt foarte normale, gen, nu e nimic a schimbat. Jumpscare-ul are un sunet, adică nu
misiune, practic dă așa la ochi, din cauza că, cum îi zice, i-a băgat cineva în lumină și poate să alerge. Bun, acum urmează parcă Circus Baby, nu? Da. Să-mi scrieți în comentarii dacă am sărit un caracter. Bun, muzica. Ok. Sunt sigur că mie mi se pare că Circus Baby e grasă. Scrieți în comentarii dacă e grasă sau... Bun, perform. Dezactivate. Dezactivate 2, care practic e Dezactivate Seat. Jumpscare-ul. Are două voci. Ice Cream. Stop 1, practic. N-ar că scrie doar stop. Și stop 2, care e diferit. Ba să-și deschide masca și așa arată jumpscare-ul cu masca deschis. Fix când am vrut să dau jumpscare-ul! Fix atunci! Ce-a făcut zic? Da, cel mai probabil își bate joc de mine, dar jumpscare-ul mai ține minte cum era stop 1, stop 2 de la Ice Cream. E același sunet, doar că își deschide gen gura. Acum urmează Enar. Parcă Enar? Da, Enar. Și mai avem Enar și Herbie. Destul de puțin acum trebuie să mine. Bun, muzicuța. Perform. Dezactivate. Dezactivate Seat. Dezactivate-ul și Dezactivate Seat cam sunt aceleași. Nu e nimic diferit. Jumpscare-ul l-aș da, dar nu pot. Poate să se pună pe crouch, practic. Poate să alerge. Are câteva sute de... It's time to take your final bow. Cam atât are Enar. Am uitat să vă arăt că își poate deschide masca. V-aș arăta și jumpscare-ul, doar că s-a făcut zi. Eu am calculat că aș arăta toate caracterele tot cu jumpscare. Că când am început era 11 sau 12, scrieți voi în comentarii că nu mai țin minte. Și dacă ați ajuns până aici la episod, să scrieți în comentarii hashtag ignitezi. Hashtag ignitezi. Bun. Herbie este ultimul caracter. Bun. Muzica. Perform. Dezactivate. Și Dezactivate Seat. Și cam atât are Herbie. Nu prea are multe chestii. Și dacă v-a plăcut acest episod, dați și voi acolo un like și un subscribe. Eu am fost Victor. Pa, pa!